În schimb, uitați-vă cum arată. Da, se vede că I-am e... făcut eu niște poze, l-am periat. Ce urât ești, mă. Reina, gata. Ce faci? Ia lasă. Angi, închide poarta. Așa, Lușu. Așa, Lușu. E cine este băiatul lui mami Lușu? Băiatul lui mami Lușu. Lușu, și mai Lușu. Și băiat, mergem acasă. Păi, deci câinele nu este de nerecuperat. Câinele se recuperează. Eu am făcut niște poze.